Și a sosit și ziua asta, plecăm spre Norvegia. Dacă totul merge bine, va fi cea mai mare și cea mai lungă tură a noastră moto de până acum. Astăzi vrem să mergem până undeva în capătul Ungariei, la Győr, unde încă nu avem o cazare bucuită, dar ne-am uitat la 2-3 și vedem acolo. Și am găsit cazare încoace la Corvin Hotel, nu? Da, acum am rezervat eu check-in-ul. 35 de euro cash. Na bun, hai dați sus să vedem camera. Bună dimineața, dragilor, de aici din Arad, România. Salutare! Aici Robert și Yasmina și astăzi este o zi mare, 3 iulie 2024. O vreme superbă, e ora 8:30, avem 18-19 grade și a sosit și ziua asta. Plecăm spre Norvegia. Verde. Da, plecăm spre Norvegia, asta înseamnă că, cel puțin în teorie, dacă totul merge bine, va fi cea mai mare și cea mai lungă tură a noastră moto de până acum. Nu avem niciun plan bine definit, doar știm că vrem să stăm cât de mult putem în Norvegia și avem la dispoziție aproximativ 2 luni. Astăzi vrem să mergem până undeva în capătul Ungariei, la Győr, unde încă nu avem o cazare bucuită, dar ne-am uitat la 2-3 și vedem acolo. Vrem neapărat să avem loc de parcare în curte. Nu vreau să las motocicleta apar pe stradă. O să fie până acolo aproximativ 380-390 de kilometri. Rămâneți cu noi și ține pumnii. Și am ajuns și la Vama Turnu. Pe aici o să trecem. E cea mai apropiată ieșire din țară, din România spre Ungaria. Pe aici ne duce traseul. Până aici avem oricum foarte puțin, în jur de 20 de kilometri numai. Și de aici o să fie Ungaria încă 360 de kilometri. Bun. Hai că opresc camerele, nu mai filmez acum aici. Am trecut cu bine și granița. Bineînțeles că am stat un pic pentru că iară mi-au văzut în baza de date că în 2017 am pierdut permisul de conducere. L-am pierdut pe Transfăgărășan. Și de atunci aproape de fiecare dată când trec la graniță îmi cere permisul. Odată că vede că ai avut un document pierdut, începe să te întrebe una alta. Dar totul a decurs bine și ne continuăm drumul. Ne bucurăm că îi răcoare, 19 grade, nu-i cald. Ieri a fost o ploaie pe Arad de dimineața de la ora 9 până seara sau noaptea chiar, că a fost deja 12:01 când s-a oprit ploaia. Și asta a fost și una dintre motive că nu am plecat ieri în tură. Pe lângă faptul că nu am reușit să terminăm nici cu toate pregătirile. Astăzi este miercuri. Am vrut să plecăm marți, dar luni nu am reușit să-mi pregătesc tot ce am avut de pregătit. Ne-am făcut asigurare medicală și asistență rutieră la Grupama pe 2 luni, cu rubrica aia de sporturi extreme și a costat 775 de lei. După aia am mai avut de umblat cu mici acte la firmă, contabilă, niște facturi. Deci luni au fost un pic nebunie, bagaje. Vedem cum ne încap în noile cutii, noile dry-bag-uri alea de la SV Motec, celălalt de la Motomus. A fost un pic de nebunie. Eu abia duminică seara pe la ora 9 am terminat ce am avut de editat, să pot pleca cât de cât relaxat în tura asta, să nu am obligații. Și
cam astea sunt ultimele noutăți. După cum vedeți, am plecat în tura asta cu noua mea cască din acest sezon, cu Nex X Wet 3, primită de la Biker Fan Shop. Mulțumesc frumos, Albert! Toate aceste luni de când o am purtat-o deja câteva mii bune de kilometri. E o cască foarte, foarte faină. Dacă vă gândiți să vă luați o cască de adventure, intrați pe site la Biker Fan Shop și studiați terenul. Oricum, astea XV3-urile sunt foarte faine. Hai să mă asigur aici la stop, că la unguri nu te joci. Trebuie să stea roata oprită 3 secunde. Și puteți încerca, dacă mai e valabil, codul de reducere, de fapt de extra reducere, Luții 10. Aveți 10% extra reducere pentru orice cască cumpărată de la Biker Fan Shop, bineînțeles cască Nex să fie. Și totuși o treabă, pentru că dacă luați asta, carbonul, XV3-ul, e vreo 3150 de lei, cu reducerea aia aveți 315 lei reducere. Teoretic a fost până luna aprilie sau mai valabil, dar am înțeles de la unii motocicliști că au băgat recent codul și mulțumită lui Albert văd că încă e valabil, deci să vă zic pe românește, profitați de ocazie. Dacă tot suntem la capitolul ăsta, avem CarPuride, acest dispozitiv, această tabletă moto care îmi înlocuiește telefonul pe care îl foloseam eu pe ghidon. De asemenea, l-am primit de la cei de la CarPuride cu scopul de a-l testa și de a-i face un review. Așa că o să vă zic cum se va comporta în această tură. Am spus câteva cuvinte despre CarPuride-ul ăsta și în tura noastră de la Baia Mare, când am fost la Ovi Moto să pregătim Transalpul pentru tură. Mulțumim Ovi pentru tot ajutorul. Și pentru CarPuride aveți în descriere tot așa un link prin care dacă intrați și introduceți codul LUCI50, aveți o extra reducere de $50. Iar e o chestie foarte faină. Așa că vă las o grămadă de beneficii. Numai să studiați un pic în descriere linkurile și totul va fi bine. Mai vreau să mulțumesc și lui Adelin din Timișoara, de la AD Shop, la AD Moto Shop din Dumbrăvița, care acum, pe ultima 100 de metri, m-a ajutat cu un kit de reparație pentru etrierul din față, de pe partea stângă. Am avut ceva probleme, am schimbat garniturile, asta datorită lui Cosmin Zghirdea din Timișoara. Mulțumesc frumos și ție pentru tot ajutorul și timpul acordat. Nu multă lume face asta. Și acum e aparent în regulă frâna pe față, dar din ce am văzut, ceva plăcuțele nu culcă bine la locul lor. Nu știu exact ce se întâmplă acolo, dar per total e în regulă. Bine, oameni faini, hai să ne mai plimbăm un pic și mai povestim. Până nu uit, am vrut să vă zic de noul meu tempomat de plastic. Bate vântul lateral, sper să mă auziți. Noul meu tempomat de plastic cumpărat de pe Temu cu vreo 25 de lei. Am înțeles că pe AliExpress e vreo 10-15 lei și face treaba perfect. Doar îl prinzi aici cu clipsul ăsta, îl strângi un pic, îl pui unde vrei, îi dai drumul între a patra, 4000 de ture, 70 la oră, drumuri din Ungaria, nu-i nimeni aici. Până nu mă presează careva, mă duc frumos, lejer, chiar nu mă grăbesc. Mamă, fraților, ce poate să bată vântul! Deci bate un vânt lateral din dreapta și un pic în față. Abia îmi țin capul drept. Am zis că fac o probă, dacă acum mă auziți,
înseamnă că e perfect sistemul audio. Deci incredibil! Am 80 la oră, 82 la oră, abia mă țin de ghidon. Hai de capul meu! Hai de capul meu la propriu! Că îmi rupe gâtul! Oricum, parbrizul ăsta micuț, modelul Rally, l-am comandat din Polonia, de pe motorcyclescreens.eu. Am ieșit la 112 euro cu el, cu tot, cu transport, cu TVA, cu toate taxele. Chiar face treabă foarte bună, doar că acum nu mă ajută nimic pentru că dau vântul din lateral. Prima oprire undeva în Ungaria, Chișcănea, nu știu să spun numele, la 150 de km de Arad. Am alimentat, că oricum trebuia să alimentez azi o singură dată, pentru că aveam aproape 400 de km, mai mult de 330-340 nu prea fac. Așa că am alimentat, am băgat aproape 9 litri. Uitați cât e de faină toată treaba. Când ne oprim undeva o să vă fac și o mică prezentare cu ce avem pe aici și o prezentare mai detaliată o fi cândva la primul camping, probabil, când despachetăm tot. Da, aia o să fie peste câteva zile. Primul camping în Norvegia. Da, momentan încercăm să ne cazăm primele zile. Bun, mergem? Hai să vedem cum ne urcăm. Că e o distracție și cu urcatul și cu coborâtul. Coborâtul e ok, cu urcatul cam greu. Aici pe Carpuride vedem că mai avem aproape 4 ore de mers, 232 de kilometri. Asta în ideea în care găsim cazare acolo unde ne-am propus, că nu avem rezervat. Aici, în Shell, am alimentat. Uite, aici am fost, în Chișcunea, nu știu, dacă aș fi rămas aici trebuia să spun la cineva, nici nu știam să-i zic unde mis. Eu mai știu să pronunț localitățile în ungurește, dar localitatea asta mă depășește. Uite, Chișcunea, nu știu, bun, data viitoare. Hai că avansăm așa încet, încet, pe drumuri din astea micuțe, foarte puțin aglomerate. Conform Google Maps, încă 135 de km până la Győr. Am avansat destul de bine, ne-am și oprit acum vreo jumătate de oră la un Lidl. Ne-am luat renumitul salam cu pită, ceva gogoș. Am băut o gură de apă și suntem gata de drum. Iară apți. Uitați ce frumoasă e zona asta împădurită aici. Hai ce bine arată. Și ce temperatură bună, e 24 de grade. Am mai prins curând și 26. Asta e deja cam la limită, deja începe să se încălzească. Dar încă e bine. E ora 12:30 la ei aici în Ungaria. Nu mai avem mult. Oricum o senzație super, super faină să fii din nou pe motor, să te plimbi cu gândul la ce va urma. Da, din păcate, Ungaria neschimbată de ani de zile e așa cum o știm noi, adică marea majoritate a drumurilor de calitate proastă. Tot e denivelat, tot e în hopuri, în dealuri, în dâmburi. Nici nu mai știi pe unde să o iei, mai iei pe mijlocul drumului, mergi pe margine. Mai ales în mijlocul drumului se formează niște denivelări din alea, deci că-s bumpere de viteză.
Na, dar, na, asta este, n-avem ce face. Compensează vremea bună și temperatura faină. Am ieșit de curând într-un drum mai principal, mai național, plin de tiruri, care duce spre Székesfehérvár. Dar n-ai ce aici chiar trebuie să merg cu rândul 60, 70, 80. Nu are rost să te înghesui. Îi tir după tir, camion după camion. Mai îs unii și cu motocicletele și cu mașini, chiar și cu tirurile se depășesc între ei. Chiar nu văd rostul să fiu cu două mașini mai în față în 10 km și să risc. Nu ne grăbim niciunde. Ora 2 fără 20 aici în Ungaria. Și aici pe Carpuride Google Maps nu mai zice încă o oră. Niciun stres. Dacă îi dau și eu a 5-a la 80 la oră, e numai încet. Ora 3 după masa și am ajuns în Győr după vreo 390 de kilometri. Și acum mergem să vedem dacă ne putem caza, că nu-i făcută rezervarea, doar am studiat pe Booking o cazare cu vreo 45 de euro, dar era cu plata direct online și n-am vrut, că vreau să văd exact cum e cu parcarea și încă figurează că e disponibilă. Așa că până acolo mai avem 5 km 13 minute. Hai că e fain. Că trecem un pic prin centrul Győrului. Ne tot învârte GPS-ul pe aici. Că mai avem 900 de metri până la cazare. Undeva acolo în stânga lui. La presupusa cazare, că nu e nimic asigur. Dacă aia nu fi ok, trebuie să mai căutăm. Dacă ne îmbârligă un pic pe aici, stânga iară. Hop. Drumuri din astea micuțe, înguste. Unde ne tot baci? Pe malul Mureșului sau nu știu ce e asta, nu-i Mureș, nu știu ce e. Râul Raba. Da, râul Raba, pentru că și cazarea îi Raba Pension sau ceva de genul. Are undeva a 400 de metri de aici, pe un colț, așa, într-o curbă. Hai că mergem și vedem și aflăm imediat. Exact așa e la noi în Arad, malul Mureșului. Avem o zonă din asta. Un drum care duce pe lângă ceva terene de tenis. Interesant. No, aici. Vedem care o fi. Uite-l, Raba 92 Apartment House. Uite aici. No, hai să aflăm adevărul. Bun, hai că ne-am asumat treaba asta, dacă nu rezervăm din timp, că apartamentul mai mic ce era cu 45 de euro, numai ce s-o dat și a mai rămas apartament mare cu 55 de euro, plus că trebuie făcut online treaba, trebuie plătit online și primești un cod și îți faci self-check-in
Așa că am găsit la 1,7 km Hotel Corvin cu 45 de euro și pare și acolo că ar avea parcare. Așa că mergem să vedem dacă avem cu cine vorbi și întreba. Face parte din program, din aventură. Nu mai vreau să rezerv înainte, că vezi, dai banii și după aia nu-ți convine ceva, nu mai ai ce să mai faci. Oricum încă e tânără vremea, ai numai 3 și 10. Avem vreme să ne mai învârtim un pic. Și am găsit cazare încoace la Corvin Hotel, nu? Da, acum am rezervat eu check-in-ul. 35 de euro cash. Da, e mai ok, așa că ne mai scăpăm și de cash, nu numai de pe card. Hai, Și avem parcare aici lângă clădire. Da, aici parcăm în curte. Asta am căutat, să avem parcare, să nu lăsăm în stradă, că nu e ok. Hai. Uite cât e animalul. Na bun, hai dați sus să vedem camera. Am găsit eu la etajul 2, putea să fie și mai rău, că am pus 3 etaje. Putea să urcăm mai mult. Asta mi-aduce aminte de noi, că ăsta e castelul Corvinilor, ăsta e hotelul Corvin. Bine ați venit la camera 204. Și trebuie să deschid. Unde? E închise, să nu furi. It's ok. Zici că-s la noi în Arad. Uite, am un colț unde de lucru. La Continental. Aici colțul meu de lucru. Așa, old school. Ok, fain. Unde le la geam sau aici? Să ajungi prima la baie, du-te aici. Da. Așa. Hai să vedem, oare îl vedem pe puiul de aici? În ce parte suntem? Nu cred. Acolo? Uite-l, mă. Asta e fain. Puiul. Înainte să ne apucăm de duș și de despachetat lucruri, am zis că mai bine încheiem ziua. Mare lucru, nu o să mai avem ce să filmăm astăzi, că mergem numai să ne facem niște cumpărături, iară o apă, avem un Lidl aici în zonă, să mâncăm ceva. Eu mă pun să editez, să văd când reușesc să fac episodul cu prima zi. Și da, prima zi, cum zic, asta a fost prima zi din marea noastră aventură spre Norvegia. Da. Sperăm să ajungem în vreo, 3-4 zile, 5 zile, nu știu, că nu ne grăbim. Azi 390 ceva de kilometri, pe mâine am zis că o să căutăm o cazare, să nu depășim 300-350 de kilometri, n-aș mai vrea. Undeva prin Cehia. Aproape de granița cu Germania, cred că nu? Nu, atât, e prea departe. Prea departe. 400 e cam până la Praga. Vedem, de-aia zic. 500. Nu ne fugărește nimeni, timp este, noi să fim bine și asta e important. Și puiul. Motor. Da. Păi, bine, dragilor, dacă cumva vreți să ne susțineți, să ne ajutați în vreun fel, puteți să o faceți, găsiți în link detalii. Dragilor, drumul spre Norvegia e foarte lung, așa că cumpărați-mi o cafea, pentru că obosesc și trebuie să beau, să am energie. Da, și azi am băgat pe Pepsi și cola n-am găsit, dar am avut Pepsi, că mi-a venit de 2-3 ori așa un pic amorțeală în mâini. Mai avem antrenament. Stați aproape cu noi. Și Țineți-ne ne vedem pumnii. mâine în Cehia. Țineți-ne pumnii că avem nevoie de mult noroc cu Chiar, vremea da, și cu cu toate tot. alea. Cu multe. Mulțumim că ne-ați urmărit. Ciao, ciao! Mulțumim, ceau!